You've tried all the other apps to learn a language. None of them worked. So why not try the one that seems completely absurd? Important. Sper că aceste șanse chiar vor fi exploatate. Acest principiu se aplică și tehnologiei mineritului. Dacă doriți altceva, să-mi spuneți. Dacă doriți altceva, să-mi spuneți. Planurile menționate în acest raport sunt importante. Planurile menționate în acest raport sunt importante. Cu toate acestea, discuțiile devin dificile. Cu toate acestea, discuțiile devin dificile. Am fost clari în privința a două solicitări. Am fost clari în privința a două solicitări. Extremismul violent se răspândește în afara regiunii.